videoclip. Astăzi o să vă arăt două squish-uri. Să începem! Am două squish-uri și o să începem cu această înghețată. Are vanilie și cu ciocolată. Și dacă vă întoarceți, ziceți că e mai cu vanilie, dar are și ciocolată. Și e super moale. Așa. Asta este înghețata. Și acum și mai am încă un cățeluș foarte drăguț. Și e foarte moale și e foarte frumos. Vedeți? Și este rupt puțin, dar contează. Și e super, super moale. Și acum vreau să văd care e cel mai moale dintre ele. 3, 2, 1 și... Parcă sunt la fel. Dar câinele e mai moale. Și dintre ele îmi place cel mai mult câinele. Câinele e cel mai mare și da, și înghețatorul îmi place, nu pot să spun că nu-mi place, amândouă îmi plac. Și astea sunt cele două squish-uri. Așa. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați și ne vedem de viitoare.